Ziceți-mi dacă am dreptate. Bă, am făcut clipuri cu reset deoarece toți nu mai suportăm 6-7-ul. Dar la jumătatea din 2025 sau pe acolo s-au făcut brain roturile și chiar era șmecher cu ele. N-aveți ce să ziceți. Toată lumea, tung, sagur, tralalero, tralala. Dar numai din cauza la 6-7 totul s-a stricat. Din cauza la 6-7 au vrut și ăștia să facă meme reset. Și din cauza lui Sami, deoarece l-a pus brain rot în stilă brain rot și toată lumea l-a considerat ca un brain rot, chiar dacă este meme. Brain roturile nu trebuia să fie șterse, doar 6-7-ul. Ziceți-mi dacă am dreptate, că nu mai pot.